Ok, oameni, de fapt, băieți și fete, Apple 2 este aici, care încerc să supraviețuiesc și nu să mor. Și nu să mor, a sunat ciudat. Și să nu mor, de fapt, ca ultimul nab. Ca să dau bine la domnișorii care se joacă Minecraft Terror. Dar eu fac pe aici, nu vreau să par ciudat. Mărită-te cu mine! În fine. Ok. Astăzi, de fapt, în seara asta încercăm să supraviețuim. Dacă v-ați uitat la EP1, am ajuns de pe o insulă pe alta și pe insula asta am rămas fără resurse. Așa că, da. Bă, cât din alții cu pacul ăsta? Mere? Da, eu nu cred. Nu, eu zic că e gata. Eu nu sunt moldovean, dacă vreați să știți. Hauci, m-am lovit la portofel. Țăcan! Țăcă de la McDonald's. Țăcan! Hai să mai adunăm cuptiucăsul nostru mirobolant. Voi încerca să sap în jos. Fiindcă de ce nu? De fapt să fac așa în jos. De fapt, hai să nu prăpădesc torțele, fiindcă deja am foarte puține. Aștept dimineața. Voi reveni. Mesaj special. Am găsit o mină. Și nu știu de ce mă mănânc în curs să intru în ea. Dar asta o să fac. Stai să-mi iau torțe ca să nu o părlesc. Trade. Ok, am 10 torțe. Ce mi s-ar fi putut? Ce mi se poate întâmpla în această mină mirobolantă? Poate găsesc ceva. Vreau la mami. Gașardou, mi-am luat mai multe blocuri. Ok. Acum, Asta e parcurs. Wow! Nu o să mai intru în mina asta niciodată, fiindcă e prea adâncă. Dar, pro player! Nu cred. Bă, trebuie să fie ceva pe aici, sincer. N-are cum. Please. Se vede apă. A picat aici. Aici. Aici? Băi, poate dăm de un cave când se aude apă. Pro player! Ok. Ok, deci se pare că n-am coborât degeaba. Apa e semnul bun. Nu apă.
Mă întorc la meme-urile din 2012. Ok. Ca să știți, vreodată pe canal eu nu dau spoilere false cum fac alți youtuberi. Eu sunt un om corect. Toți eu după 2 zile. Oare o să găsesc pe Adrian minuni în Minecraft? Wow, acest mod este prea mirobolant! Nu întrebați? Nu întrebați. Așa. Torțe că am pârlit-o în mâne, să ce? Exact ce vă ziceam. Să ce? Stai un pic. Here, boy. În caz de CV, adică de ceva, Vio este mai stilat. Sper să fie o mină mare. Diamond. Sunt foarte norocos. Cărbune, n-am nevoie de cărbune. Da, n-am nevoie. Momentan. Parcă auzisem ceva. Wow, bine. Hai să minez tot ironul pe care îl găsesc, fiindcă va fi bun. Lavă. Parcă vedeai că pic ca în meme-urile alea în lavă. Aia e lavă? Da, m-am întors de unde am venit. Wow! Vio, mie IQ! What? Nu, mersi. Parkour! Hă, Dorian Popa, hăț zon! Pun și pe aici să... Pun și pe aici să nu mă... explodeze un cârnăcior verde. Pe nume Crăpăr. Am fier. Ui, de cap. Ui, de cap. Vai, verde portocală. Mă duc jos fără pitardă.
Wow. Păi... Wow. Atunci s-a cam încheiat cu lumea asta. De fiecare dată când o să mor, o să pierd. Wow. Deci a fost o lume scurtă după mine. Dar nu aici s-a terminat practic seria. Dar a fost un fail. Wow. Ok, nu mă așteptam la asta. Eu nu sunt să dau range-uri, fiindcă nici nu aveam atât de multe chestii. Dar nu înțeleg ce s-a întâmplat. O să mă mai uit o dată pe filmare. Fiindcă eu credeam că e un fel de... Că e un bloc al lumea, ca să pun pe el, ca să cal pe el. Dar că era un bloc de ăsta care se sparge dacă calci pe el și nu e gen... Nu știu cum să vă explic. A fost ceva... Aiurea, ok. Păi, ne auzim data viitoare la o nouă lume de Minecraft. Ok. Pa!